ai muton cu coarne. Și aici sunt cei trei păstori, dar unul dintre păstori filmează la poalele cetății Shiria. Solomon James, acestea sunt oile, da? Aici, dacă te uiți atent, este o capră. Și uite ce are pe coarne. Și acolo departe, uite, fii atent, un câine mare. Uite cum ne pândește, uite-te la el. Și aici să vezi o capră cu coarne foarte mari. Bună ziua! Putem fotografia și filma oile? Dar cățelul nu-i prea place la cățel. Uite-l acolo cum ne pândește. Cum îl cheamă? Nu, ăla cu negru. Dar e unul și mai mare? Ăla mic, cum îl cheamă? Dar ăla-i mic? Ăla-i mare, marele. Eu sunt cu copiii mei, am urcat până la cetate și să vedem cetatea. Dacă cățelul, de ce are chestia aia, bățul ăla? De exemplu, când... Nu vie panicul din vânătoare să puști. Da, numai când vine cineva, ia bățul în gură și îl bate pe ăla cu bățul. Hai, ca și un fel să nu... E civilizat. Dar este când mai împușcă vânătorii. Nu, fără aia. Astea sunt toate adumele. Nu, dar culoarea pe ce are pe ăla? Pe ăsta? Da. Alea sunt miele de ținut. Deci să face o selecție naturală. Da, să face o selecție naturală, tare cu lapte, să face roșu cu tata binia, așa ca un capruza dânsului, sau ca un same. Ca dumneavoastră și mai e. Caprele, salic și la mus. Da. Și alea ce ai văzut aia cu verdele, aia miei care e ținut. Da. Deci caprele... Alea antie sterpe, adică pui cu miei. Nu, e ter. Frumos, frumos. Mașii 600. Și caprele mănâncă frunzele după arbuști și oile iarba după... Dar sunt foarte, foarte frumos. Și unde vindeți miei? Vin ăștia arabi și cumpără? Mai vin, dar păi bai, și am adicat. Că nu prea plătesc. 5-7 lei pe kilo. Discutam cu un prieten azi dimineață și zice că acum îi preferă îngrășați. Nu mai le place de la iarbă. Păi ce să... Eu nu știu. Dar ce,